Georgiana Șerban vă prezintă știrile Canal Sud. Doamnelor și domnilor, începe jurnalul Canal Sud. A început a doua sesiune a examenului de bacalaureat. Potrivit informațiilor furnizate de către inspectorul școlar general al Inspectoratului Școlar Județean Călăraș, Roxana Pațurcă, în județul nostru s-au înscris 517 candidați. Haideți să aflăm cum s-au descurcat elevii la prima probă scrisă, cea de limba și literatura română. Aproape 35.000 de candidați s-au înscris la examenul național de bacalaureat 2022, sesiunea august-septembrie. Astăzi, 16 august, s-a ținut proba la limba și literatura română. Haideți să vedem părerile elevilor și ce subiecte au fost la examen. Ce subiecte au fost la bac? A picat luceafărul. Și... A fost ceea ce te așteptai? Nu prea. Deci, ce ți-a dat bătăi de cap cel mai mult? Luceafărul. Eu învățat să-mi enigma utilei. Crezi că o să îl treci cu bine? Să zicem că da. A câta oară? A doua oară. La primul subiect, ce poți să-mi spui? Cum te-ai descurcat? Bine. A fost ceea ce te așteptai? Așa și așa. Crezi că o să-l iei? Cred că da. Cum te-ai descurcat? Binișor. Sper că o să fie bine. A doua oară. A doua oară. Deci da. De data asta e și ultima. Da. Cum ți s-a părut proba? Destul de grea. Ce părere ai despre bacul de anul acesta? A fost un pic cam greut, eminent. Cum ți s-a părut de la bac? Oh, forță rău de tot. A picat ce-ți doreai? Da. Ce subiecte ai avut? Eu știu. A câta oară? Prima oară. Prima oară? Da. Și crezi că o să fie cu succes? Să sperăm. Cum a fost la bac? Interviu? Aoleu, stai așa să rămâneam să pot să iau eu? Nu. Foarte, foarte ok. Da, m-am descurcat. Ce a picat? Mihai Eminescu, Luceafăr. E ceea ce te așteptai? Da. Cum te-ai descurcat la probă? Merge. Ce nu te crezi că o să iei? Nu știu, un 5-6. Cum ți s-a părut proba? Ușor. A picat ce te așteptai? Da. Ce notă crezi că vei lua? Peste 6. Bună, cum a fost la bac? Păi, pentru mine a fost foarte ușor, nu știu pentru colegii mei, dar se putea și mai bine. Ce a picat? Eminescu. Am vrut să zic Luceafărul, că Luceafărul am scris eu, dar da, a fost foarte ușor. Speram la ceva mai bun, dar a fost ok. Ce notă crezi că vei lua? Cel puțin 7 sau 8. Să vedem ce va fi, vedem, că nu pot să spun eu. Că... Ai făcut meditații? Nu, pe propria mea cultură. Am... A câta oară? Prima dată. Păi... De ce n-ai dat din prima sesiune? Am avut o problemă și n-am putut, nu, ceva mai personal, nu pot să... Da. Cum a fost proba? Nu mai... Te-ai descurcat? Da. A picat ce-ți doreai? Ce ai scris la proba a treia? Nimic. La... Ce-ai vrut tu? Nu vorbești. Nu, nu am scris nimic. Ce notă crezi că vei lua? Nimic. Ce părere aveți despre subiectele picate anul acesta? Au fost ușoare. Te-ai descurcat? Da. Ce a picat anul ăsta? Sincer să fiu, am făcut prima dată și acum am fost derulat. Derutată foarte mult, că am avut niște probleme cu profesorii. Ce note crezi că vei lua? Cred că un 7 e chiar ok. În zi de sărbătoare, două femei au furat 3 cești din magazinul La Bujie din Călăraș. Acestea au fost surprinse de către camerele de supraveghere și au fost rugate să se prezinte la magazin alături de obiectele pe care și le-au însușit. Potrivit declarației administratorului magazinului, acesta a observat că obiectele respective lipseau în timp ce făcea curățenie. Culmea este că iubitul uneia dintre femei care a fost surprinsă în fapt de camerele de supraveghere a cumpărat în acea seară întregul set. Oare imaginile publicate de către administrator pe rețelele de socializare să-i fi făcut pe vinovați să se teamă de repercusiuni? Ce s-a întâmplat cu cele două doamne? Cum v-ați dat seama că lipsesc obiectele? Le așezasem, doar ce le așezasem eu cu o seară înainte. Știam că e mărie. Și zic să le așez mai bine ca să vând seturile de cești. Și ieri când am intrat în magazin să mai fac puțină curățenie pe acolo, am observat că lipsesc.
Și-au asumat vina? S-au prezentat ieri la ora 8? Păi n-au venit ele, a venit un băiat, nu știu, cred că iubitul sau fost o soț, nu știu. Da, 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 și v-au returnat obiectele? A venit și-a luat setul. Ați mai avut cazuri similare? Am mai avut vreo 2-3. Ne puteți da câteva exemple? Păi am fost cu un domn de vreo 55 de ani, foarte arătos domn, nu? Așa. Care a furat o cremă, un sudocrem, de aceea de bebeluș, de o pereche de papuci. Și ați contactat autoritățile? Nu le-am contactat. Din ce motiv? N-aș vrea să-l fac chiar așa rău. Nu știu, să mă duc cu el pe procese și pe... Adică m-am gândit în primul rând la familie, la copii, la... Încă la primul domeniu noi am vrut să-i dau fața că... Adică om în vârstă, om serios, om... E milă de ei. Dar la noi nu se gândește nimeni ce să... Călărășeanca Andreea Ruxandra Nicolae a devenit campioana României la finala campionatului național de tineret la categoria Amazoane. În cadrul categoriei au participat 20 de Amazoane. Competiția s-a desfășurat la baza hipică 163 Plopi din comuna Prejmer, județul Brașov și a fost organizată în parteneriat cu Club Ecvestru 163 Plopi. Concursul sportiv s-a desfășurat pe 3 manșe în zile diferite. Călărășeanca noastră a fost singura dintre participanți care a efectuat cele 3 manșe fără penalizări, aceasta fiind declarată câștigătoare absolută. Vă reamintim că Andreea Ruxandra Nicolae și calul acesteia, Cas, antrenat de Răzvan Adrian Nedelcu, s-au clasat pe locul 3 la Cupa României, tot la categoria Amazoane. Vacanța 2022 îmbină distracția cu educația. Vino în fiecare seară de sâmbătă de la ora 8 în Parcul Dumbrava. Te așteaptă jocuri, concursuri, programe artistice, proiecții de filme și teatru pentru copii. Totul pentru o vară fantastică. Eveniment organizat în lunile iulie și august de Consiliul Județean Călăraș prin Centrul Județean de Cultură și Creație.
Află tot ce contează în Călăraș și nu numai. Privește Canal Sud TV. Citește Observator de Călăraș. Ascultă Radio Voces Campii. Actualitate, divertisment, monden, reportaje. Privește, citește, ascultă. Fii informat. Canal Sud Media. Angajatorii din spațiul economic european oferă prin intermediul rețelei EURES România 342 de locuri de muncă vacante. Aflăm de la Crina Ene care sunt posturile disponibile. Posturile disponibile sunt următoarele. Olanda, 106 locuri de muncă pentru stivuitorist, culegător salată, culegător pere, culegător mere și pere, culegător cireșe, culegător căpșuni, culegător fructe, muncitor în pepinieră de flori în seră, legumicultor. Belgia, 96 de locuri de muncă pentru ospătar, muncitor necalificat în agricultură. Norvegia, 56 de locuri de muncă pentru tehnician dentar, tâmplar, frizer tradițional, instalator sanitar, artizan, mobilier, muncitor în producție, sticlar. Germania, 30 locuri de muncă pentru șofer camion, curier colete și scrisori, încărcător, educator. Polonia, 27 de locuri de muncă pentru muncitor depozit, operator stivuitor, asistent producție, operator mașină CNC, locuitor. Finlanda, 22 de locuri de muncă pentru muncitor în producție pentru elemente din beton, îngrijitor animale și sudor. Danemarca, 5 locuri de muncă pentru izolator, montator schele, instalator țevi. Banca Națională a României informează că, în perioada ianuarie-iunie 2022, contul curent al balanței de plăți a înregistrat un deficit de 12.298 de milioane de euro, comparativ cu 7.203 milioane de euro în perioada ianuarie-iunie 2021. Cu mai multe informații despre acest subiect vine Ana Maria Giol. Balanța bunurilor a consemnat un deficit mai mare cu 4.189 de milioane de euro, balanța serviciilor a înregistrat un excedent mai mare cu 487 de milioane de euro, balanța veniturilor primare a înregistrat un deficit mai mare cu 1.349 de milioane de euro, iar balanța veniturilor secundare a înregistrat un excedent mai mic cu 44 de milioane de euro. Investițiile directe ale nerezidenților în România au însumat 4.379 de milioane de euro, comparativ cu 3.605 milioane de euro în perioada ianuarie-iunie 2021, din care participațiile la capital au însumat valoarea netă de 3.115 milioane de euro, iar creditele intragrup au înregistrat valoarea netă de 1.264 de milioane de euro. Rata serviciului datoriei externe pe termen lung a fost 15,5% în perioada ianuarie-iunie 2022, comparativ cu 16,4% în anul 2021. Gradul de acoperire a importurilor de bunuri și servicii la 30 iunie 2022 a fost de 4,3 luni în comparație cu 4,9 luni la 31 decembrie 2021. Gradul de acoperire a datoriei externe pe termen scurt, calculată la valoarea reziduală cu rezervele valutare la BNR la 30 iunie 2022 a fost de 76,4% comparativ cu 81,9% la 31 decembrie 2021. Știrile se încheie aici. Vă mulțumesc pentru că și astăzi ați stat cu ochii pe noi. Numai bine vă doresc!